Mein Meister Kimura weihte dich ein. Ich enthüllte dir alle Geheimnisse. Aber vor allem... Eu o să te învăț toate secretele artei marțiale, dar în primul rând trebuie să înveți să fii bărbat. Tigrul sângeros. Hallo? Da. Hi, Jenny. Bună, Jenny. Was geht? Da, ce e? Neulich hast du... Cum? Oh mein Gott, tut mir leid. Îmi pare rău. Tut mir wirklich leid, habe ich völlig vergessen. Îmi pare rău, am uitat. Ich bitte dich, was soll ich sonst sagen? Te rog, ce să spun? Îmi pare rău. Nu mai se întâmplă. Komm, Baby, nicht diesen Ton. Hai, te rog, nu pe tonul ăsta. Ja, ich verstehe dich sicher. Bine, te înțeleg, sigur. Nicht jetzt, ich kann nicht. Nu, acum nu pot. Trebuie să mă duc la bunici. Wegen meiner Geburtstagsparty. Da, e aniversarea mea. Ja, meine Geburtstagsparty. Da, ziua mea de naștere. Cum de ce? Ich dachte, es wäre nicht so wichtig. Am crezut că nu e așa de important. Ich dachte es. Așa am crezut. Lasă-mă să termin. Nu să termină lumea din o întârziere. Data viitoare, sigur. Nu mă interesează nici ziua mea de naștere, înțelegi? Bine, bine. Trebuie să plec, iartă, m-am întârziat. La revedere, mă gândesc la tine. Dar nu pot să fii atent? Iertați-mă, domnule. Idiotule, stai! Întoarce-te imediat. A trebuit să ne ocupăm un pic de el. Hai! Îl ajungem repede. Unde-i ticălosul? Dar nu a dispărut așa pur și simplu. Poate l-am depășit, fără să-l vedem. Merge doar cu bicicleta, nu? Ia-o pe acolo. Unde arde, băieți? Hai, coborâți imediat. Și treceți la mașina de poliție. Grăbiți-vă să nu devine neplăcut. Vă doresc o zi plăcută, băieți. Nu vine să cred. Țineți gura. Ce porcărie. Ticălosul.
Hallo Opa, ich bin's, Anthony. Bunicule, eu sunt Anthony. Opa, Bunicule, Opa. bunicule. Vă mulțumesc. Ce surpriză, mulțumesc. Poftim, Anthony, pentru tine. E mult prea mare pentru mine. Mănâncă-l. O să mai crești? Ești în creștere, trebuie să mănânci mult. Acum te duci la universitate, nu? Îți trebuie energie. Dar ce e aici înăuntru? Ce e acolo? O fi vreo surpriză. Niște chei. Așa o să-ți vină mai ușor, să ne vizitezi, să te duci la facultate. Cu mașinuța ta. Mulțumesc, bunicule, mulțumesc, bunico, vă mulțumesc tuturor. Nici nu știu ce să spun. A fost ideea bunicii. Eu am dat decât câțiva bănuți. Ești cea mai mare, bunicuțo. Pot să o văd? Trebuie. Extraordinar. E minunat. Nu vine să cred. De necrezut să fie mașina mea? Nu știu ce să mai spun. În afară de faptul mulțumesc din suflet. Așa ne poți vizita mai des. Pot să o conduc un pic? Dacă aș fi în locul tău. Acum era deja lângă mine o fată frumoasă. Hai! Fă o probă. 5 minute. Distracție plăcută. Rezervorul e plin. La revedere. Cu bine. Ce e nebun? Trebuie să arătăm noi lui. De ce mai aștepți? Ce-mi dai dacă îi arăt eu lui? Nu pot să fac ceva pe gratis. Țineți gura odată. Hai să luăm niște beri. Vedeți ce facem? Bine, voi ați vrut-o. Nu acum.
E dulce, dar nu pentru mult timp. Nu o să mai arate așa de bine mai târziu. Pare nefolosit. Dar dacă te grăbești, depășește-mă, încetează. Ai văzut ce frumos a aterizat? Acum e hrană la pești. Vă rog să veniți aici. Urcă-te, băiete. Vă mulțumesc. Doamne Dumnezeule, nu îți fă griji. Dacă vreți o scot eu. Asta e specialitatea mea. Pentru $1000 fac totul. Și ce o să le spun bunicilor? Vă mulțumesc mult. Mai discutăm noi, da, da. Nun guck nicht so. Hai, nu mai te uita așa la mine. Așteaptă, așteaptă, te rog, un moment. Oprește. Stai. Dar ce cu tine? Ce cauți aici? Studiez comportamentul sexual al aligatorilor. Îți bagi joc de mine. Niște tip m-au dat după șosea în apă. Îi cunoști? Nu știu, sunt nou pe aici. E periculos în zilele noastre, mă, și pe mine? Nu, nu, mai bine nu risc. Dar stai un moment. Chiar mă lași aici? Hai, te rog, ia-mă și pe mine în oraș. Bine. Cu o singură condiție. Trebuie să devii prietenul meu. Bine. Urcă-te bagajele în spate. Mulțumesc. Gib mir deine Hand. Dă mâna. Ich bin Luke Morris. Luke Morris. Anthony. Schöner Name, Anthony. Ai un nume frumos. Bist du wegen der Schule hier oder was? Ai venit pentru școală? Da. Ist gar nicht so übel hier. Nu e rău aici. Ziemlich kleine Stadt. Un orășel mic, fără bătăi. Există o excepție. Și care ar fi? Die Tiger. Tigri. So? Da? Tiger. Cine sunt Eine tigri? Gang von kriminellen Karate-Fanatikern. O bandă de fanatici în karate, niște periculoși. Cel mai bine este să-i eviți. N-au cumva o mașină neagră, veche, cu un tigru mare pe capotă? Cine ți-a povestit de ei? Ăștia sunt. Ăia m-au băgat în apă. Nu e bine.
Sei bloß vorsichtig, Anthony. Komm dir nicht. Ai dat lovitura. Wann fährst du am besten? Să ai grijă. Glück verbringen die meiste Zeit in der Sporthalle. De obicei stau în sala de sport. Zufällig Autos von der Straße abdrängt. Când întâmplător nu dau mașini după șosea, nu? Weißt du schon, wo du wohnen kannst? Știi unde o să locuiești? Mein Vater hat mir ein paar Adressen von ein paar alten Freunden gegeben. Tata mi-a dat niște adrese a unor vechi prieteni. Wenn du willst, kannst du bei uns wohnen. Dacă vrei, poți să locuiești la noi. Großes Haus, die meiste O casă Zeit mare. sowieso allein. Oricum, tot timpul Meine sunt Mutter ist singur. überwiegend geschäftlich unterwegs. Mama este în călătorii de afaceri, Also bist permanent. du oft allein. Mit Adică einem ești, Liebsten geht das. Des singur, da. Allein zu sein. Sunt obișnuit să fiu singur, am o femeie care face curat, Zu sorgen. am învățat să am grijă singur de mine, înțeleg. Hey Luke, halt mal schnell an. Oprește, oprește, Langsamer, es ist verdammt mai încet, wichtig. e important. Dar ce-i cu tine? Das war das Auto, was mich abgedrängt hat. Mașina aia m-a dat după drum, nu pot să o opresc. Was ist Cum? mit ihr los, Mann? Ce-i cu tine? Verstehst du nicht? Das Nu war das înțelegi? Auto. Asta era mașina, am înțeles. Ich weiß aber auch, wem dieser Dar Wagen știu a cui gehört. este mașina. Hast du etwa ein schlechtes Gedächtnis? Ai o memorie proastă? N-ai înțeles? Tigers terrorisieren die gesamte Gegend. Sie werden Tigrii zusammenschlagen, terorizează wenn du orașul. Ich O să würde te dir bată, nicht să raten, știi, nach Hause dacă zu gehen. intri Bringt nur acolo. Ärger. O să ai mari probleme. Blödsinn. E o prostie. Öffentliche Lokale kann jeder betreten, wenn Poate er să will. intre cine vrea cum vrea în localurile publice. Nu cunoști pe Dick Ich atunci. weiß, du sagtest es. Știu ce mi-ai Muss man spus. wohl vorsichtig. Trebuie să fii atent cu el. Ich denke, du hast zu viel Angst. Nein, Cred că ți este vorsichtig. prea multă frică. Nu sunt atent. Nu sunt Wir beide sinucigaș. werden da jetzt reingehen. Intrăm amândoi, înțelegi? Na gut, auf deine Verantwortung. Bine, pe răspunderea ta. Steh uns bei. Să ne apere Dumnezeu. Sei optimistisch. Hai, fi optimist și ai probleme? Gut reden. Doamne, ce vorbe ai. Hai, Ich will nur mit ihnen sprechen. vreau decât să vorbesc cu ei. Probleme geben. O să vezi, nu există nicio problemă. Niciuna, da. Nur Mut. Hai, ai curaj. Du hör mal, ich könnte den Wagen schon mal herholen. Da hinten steht er viel zu weit weg. Hai să mă duc să iau mașina, este la distanță. Stă foarte bine acolo. Sieht ja richtig professionell aus. Ich hab dir ja Pare gesagt, profesional. dass die beste Karateschule ist. Ți-am spus că este cea mai bună Sie damals gegründet. școală de karate din oraș. Champion. Dick a fost un mare campion înainte. Jedenfalls verdammt Dar gut, ce cu el? aber E nicht bun. etwa wegen des Sports. Dar nu din cauza Er benutzt sportului. Kampftechnik nur, um damit Leute zusammenzuschlagen. Folosește tehnica luptei pentru a Schwierigkeiten haben. influența lumea. Deci o să avem probleme, da? Interessant, Foarte interesant. aber nichts Besonderes. Nu-i ceva deosebit. Dieser Dick. Unde-i Dick? Er scheint nicht hier zu sein. Nu e aici. Aber sein Auto steht doch draußen. Wann wird er Dar wieder mașina da lui este sein? afară, înseamnă că este la bar. Vielleicht nebenan ist so eine Art von Stammlokal. Este un local unde se duc ei des. Continuă, hai. Așa. Hast du es dir überlegt? Te-ai Nein, ich wollte nur mal gucken. Die da drüben răzgândit, nu, nu. haben Stil. Die kämpfen gut. Aia luptă bine, dar n-au un Jeder stil von prea denen bun. ist ein Karate-Freak. Fiecare din ei este un admirator al karateului. Nu-ți place karateul? Ich Nu e ziehe prea es vor, um brutal. Gehirn zu gebrauchen. Îmi place să-mi folosesc mintea. Poți să faci și una și alta. Hier gleich nebenan. Deci unde e barul? Chiar aici. Sie gehen da alle hin. Tot se duc acolo. Hey, wie geht's dir, Kumpel? Na, was gibt's Neues? Ja, du auch aus. Wir treffen uns dann später im Center, ja? Ja, okay, dann bis nachher. Wo ist Dick? Da hinten in der Ecke. Unde-i Dick? Acolo în Dick colț. ist der Typ am zweiten Tisch. Tipul de la masa a doua. Freundin Patty. Lângă el e prietena lui Patty, Hier ist die Blondine. blondina. Tu așteaptă aici. Was willst du tun? Ce vrei să faci? Ich will mich mit diesem Kerl unterhalten. Schließlich Mă ist duc mein să Auto discut cu tipul, doar mi-a distrus mașina. Gib mir was zur Beruhigung, Johnny. Dăm un calmant, te rog, Johnny. Dann machen wir einen Doppelten. Dăm Hey, ceva warum hast du dublu. Probleme? Du siehst schlecht aus. Gibt's Ai Ärger? probleme? Ich befürchte, Arăți es wird Ärger rău. geben. Das O să Gemetzel am existe Original mari wird dagegen wahrscheinlich probleme. harmlos sein. Ist irgendwas? S-a întâmplat ceva? Gehört das schwarze Auto vor der Mașina neagră din față este a ta? Tür?
Er will das wissen. Cine vrea să știe asta? Poate îi plac tigrii, poate vrea să o cumpere. Stimmt das? Willst du E das adevărat? kaufen? Vrei să cumperi mașina? Nein. Nu. Und dann erzähl mir dein Problem. Atunci spune-mi care e problema ta. Hey, ist das nicht der Kerl, der den Sportwagen Nu e gefahren hat? tipul care era cu mașina aia sport? Bist du der Typ, der mich heute Morgen behindert Tu hat? ești tipul care m-a încurcat astăzi? Trebuia să ne faci loc. Was willst du? Ce vrei? Du wirst mir den Schaden bezahlen. Îmi plătești pagubele. Pagubele? Was für ein Schaden? Ce pagube? Na, der Schaden, der an meinem Fahrzeug entstanden ist. Pagubele de la mașina mea. Dafür, wenn du nicht Auto fahren kannst? Sunt eu de vină că nu știi să conduci? Nehmen. Hey, Poate ar trebui să mai ai niște ore de condus. Nu trebuie să-l înveți tu ceva, poate îl învăț și altceva. Stai acolo. Du bist verantwortlich. Numai tu ești răspunzător de ce s-a întâmplat cu mașina mea. Bezahlen müssen. Plătești reparația, înțelegi? Anthony. Spune-mi numele tău, Anthony. De unde vii? Miami. Din Miami. Miami. Da gibt es nur zwei Sorten Menschen in Miami. Acolo sunt decât două feluri de oameni, negri Und Schwule. și homosexuali. Und zu welcher Gruppe gehörst du, Ernst? Din care parte faci tu parte, Anthony? Gruppe anzugehören. Ich bekomme, was ich will. Eu iau ce vreau, nu trebuie să aparțin nimănui, dați-l afară. Îl conduc imediat până la ușă. Bleib stehen, Junge. Stai acolo, băiete, nu vă mișcați pe loc. Și ceva deosebit? Se frică. Verdammt nochmal, was ist so witzig daran? Dar ce e așa amuzant? Gib mir nur mein Geld. Dăm decât banii mei. Also Ärger machen. Vrei să ai probleme, îți arăt eu ție. Unter diesen Bedingungen În kämpfe ich. condițiile astea nu mă lupt cu tine. Nu mă lupt cu tine, nu? Ist in Ordnung? E foarte bine. Atunci nu durează prea Ich mult. esse jeden Knochen in deinem Körper Îți rup einzeln recht. orice oșcior. Okay, das reicht, Jungs. E de ajuns, băieți. Ce înseamnă prostia asta? Dă-te la o parte, Luke. Uns beide geht das was an. E numai între noi doi. Wenn ihr beiden kämpfen Dacă wollt, vreți să dann vă lasst das luptați, Leben, sonst rufe ich die Polizei. alături, dacă nu chem poliția. Das ist aber nicht notwendig. Nu e necesar. Ich will nur, dass er mir den Schaden bezahlt. Vreau decât să-mi plătească Ein Scheck soll pagubele. mir genügen. Un cec îmi este de ajuns. Meine Adresse. Poftim adresa mea. Mach Gebrauch davon, hast du verstanden? Ai înțeles? Schick mir einen Scheck dahin. Să-mi trimiți un cec. Te-a rănit? Mann, welch ein Kerl ist der. Ce tip e ăsta? Sein Name E ist plin de Anthony energie. Scott. E Anthony Scott. Er ist ein Freund von E un mir. prieten de-al meu. Wenn das wirklich ein Freund Dacă e un von dir prieten de-al ist, tău, dann bestelle ihm, er soll sich sofort să-i noch spui einen Stopp să machen. dispară din Morgen orașul ăsta. früh wird er kein Geld mehr für sein Auto brauchen. Nu o să mai aibă nevoie pe urmă nici bani pentru mașină, pentru că nu o să mai poată conduce mașina. Aber ich glaube nicht, dass Îi das was spun Dick, dar nu cred că e de ajuns. Îi arăt eu lui. Grüße, Jungs, gibt's nicht De alle ce? Tage hier. Băieți dulci ca el Ehrliche Schnauze. nu se găsesc des în orașul ăsta, țineți gura. wagt mit ihm so. Nimeni n-a îndrăznit să facă așa ceva până acum. Ai fost minunat. Încetează. Versuch mich als Helden darzustellen, ja? Să nu mă face rău. Să nu mai faci asta niciodată. So, wir sind da. Am ajuns. Das ist mein Zuhause. Asta e casa mea. Da, e minunat. Auf unsere Freundschaft. Pentru prietenia noastră. Alles, was wir haben, ist Kaviar und Champagner. Avem caviar și Keine șampanie. große Auswahl, aber besser als gar nicht. E mai bine decât nimic, nu? Irgendwie bin ich hungrig. Habt ihr gar nichts zu essen? Chiar n-aveți nimic de mâncare? Mi-e Meine foame. Suppe aus der Tüte? Nici măcar supă la Nur pungă? Kaviar. Numai caviar. Du kannst den Löffel aus der Schublade nehmen. Poți să iei lingura de acolo. Nee, da ist ja eine Kanone drin. Dar e o armă aici. Ist das deine? E arma ta? Nein. Nu, nu. Die gehörte meinem Vater. E a tatălui meu. Er war bei den Marines. Ein zäher Bursch. Era la Marines. Er starb in Vietnam, Dur. als ich 3 Jahre alt A murit în war. Vietnam când aveam eu 3 ani. Richtiger Held, verstehst du? Un adevărat erou, înțelegi? Orden hatte er gleich kiloweise. Avea kilograme de decorații. Mir wirklich Îmi leid. pare foarte Ja, rău. schon gut. Nu e nicio Alles eine problemă. Ewigkeit her. Schmeckt dir A das trecut Zeug? mult. Den Îți place? Kaviar auch schon probiert? Ia încearcă și caviarul. Ja, manchmal. Da, câteodată. Auf Cracker. Pe Isst pâinici. alles auf. Mănâncă totul. Avem destul. Weißt du, am Kaviar gefällt mir eine Sache nicht. Știi ce nu-mi place la caviar? Dacă mănânci prea mult, ți se negrește limba. In dieser Stadt stört mich noch was anderes.
Și mai mă deranjează ceva în orașul ăsta. Ce? Die Tatsache, dass ich hier wohne. Faptul că locuiesc Warum aici. gehst du da nicht weg? Ich wünsche De mir, ce nu du pleci? könntest. Mi-aș dori să pot. Vielleicht eines Tages. Was bremst Poate într-o zi o să reușesc. Dar ce te oprește aici? Ar fi prea simplu. Ich weiß nicht wieso. Nu știu de ce. Niemand würde mein Fortgehen bemerken. Nimeni n-ar observa plecarea mea. Es ergibt sich also keinen Sinn, wenn ich Deci hier weggehe. n-are sens atunci să plec. Ja, langsam verstehe ich dich. Wie war das mit deiner Mutter? Da, te înțeleg. Ce povesteai de mama ta? Mama mea Sie ist mit ihrem Reisen beschäftigt. e ocupată de călătorile ei de afaceri. Weiß sich um mich zu kümmern. Dar asta n-are timp să Ich se weiß ocupe nicht de mal, wo mine. sie sich zurzeit Nici nu aufhält. știu unde se află acum. Sie schreibt gerade in ihrem dritten oder vierten Bestseller. Einen habe ich mal Scrie gelesen. Klingt a langweilig. patra carte a ei, Aber mit al Verlaub, patrulea succes de librărie. Nici nu le-am citit și pe care le-am răspuit m-au plictisit. Dar e o scriitoare foarte importantă. Nu ai pe nimeni? Ba da, Mrs. Warren. doamna Warren. Sehen, sie Ar trebui schimpft să o den vezi. ganzen Tag, aber Ceartă sie toată war ziua die mich lumea. aufzog. Ea m-a crescut, ea are grijă de Ich casă. stoße auf das Wohl von Mrs. Warren an. Să bem în cinstea doamnei Warren. Mrs. Warren. Pentru doamna Warren. Wieso machst du das? De ce ai făcut asta? Ich Ai will nebunit? wissen, weil ich glücklich bin. Pentru că sunt fericit. Wenn jemand aus deinem Glas Se spune când bea cineva din paharul tău, also musst du das jetzt auch machen. după tine îți aduce ghinion. Fă și tu același lucru. De ce? Sparge-l, n-auzi? Direkt in den Kamin. Asta înseamnă noroc, hai. Volltreffer. Okay. Bine, dacă tu spui. Hervorragend. Entschuldige bitte. Oh, hallo. Scuzați-mă, vă rog. Erinnerst Bună, ți-aduce aminte de mine? Bineînțeles, ce vrei. E prima zi a mea de școală. Unde mă înscriu? Pe culoar înainte, a treia ușă în stânga. Nu poți să greșești. Mulțumesc. Mr. Rock? Oh, Verzeihung. Scuzați-mă, vă rog. Oh, Entschuldigung. Scuzați-mă, vă rog. Doamne Dumnezeule, dar unde te grăbești? Ich bin hinter Mr. Robson hier. Îl caut pe domnul Robson. Ich bin Mr. Robson. Eu sunt domnul Robson. Cum vă numiți? Anthony Scott, Sir. Anthony Scott. Sie sind also neu hier. Sunteți nou, Ja, heute ist mein erster Tag. dar e prima zi a mea. Also, gut, gehen wir in mein Büro. Bine, de asta te grăbeai. Să mergem în biroul meu să-ți explic totul. Den meisten Studenten gefällt es jedenfalls. O să-ți placă aici. Tuturor studenților le place. Ich habe einen Freund, der ist damals von hier nach Miami gezogen. Am un prieten care a plecat înainte la Miami de aici. Tot Scott se numea. Mai l-ați văzut? Nu. Mie mi-a plăcut să locuiesc în zona asta. Nu că era rău în Miami. An den Atombomben. Nein, bestimmt liegt an der Umweltverschmutzung. Ja, daran wird's liegen. Anthony, Da. Sie können Deci, doch Anthony, poți începe imediat orele. Cred că o să-ți placă. Sollten Sie irgendwelche Probleme Dacă ai vreo haben, dann problemă, kommen Sie bitte zu te mir. rog, vino la mine. Vă mulțumesc. Sie müssen nur noch dieses Formular ausfüllen. Trebuie să semnați decât formularul acesta și să completați precis. In denen Sie gut sind. Și în ce vă pricepeți mai bine? Ramurile sportive? La ce vă uitați? Darf ich mir mal das Bild da ansehen? Pot să mă uit la poza aceea? Das hier ist ein Klassenfoto von mir. Genau O poză de-a 23 clasei Jahre mele. alt. Are 23 de ani, dar ăsta e tatăl meu. Hey Dick, Tommy, was gibt's? Ich Ce? hab gehört, Anthonys Vater war vor 23 Jahren auch auf dieser Schule. Am auzit că tata lui Anthony a fost acum 23 de ani în școala asta și a fost în clasă cu tatăl tău. De asta a fost dat tatăl tău atunci afară, dat din școală. Și ce dacă? Cum ce dacă? Unde e Anthony? Hai să mergem. Hallo Luke. Anthony, wo warst du? Unde ai fost? Ja, zuerst war ich auf der Damentoilette. Am fost la toaleta femeilor, pe urmă am fost la director. In dem anderen Gebäude. Geh durch den Haupteingang, dann läufst du drauf. Cum ajung la ore? Iau prin culoarul 4 și pe urmă tot înainte. Du, da kommt er. Vine. Ah, wo willst du hin? Unde vrei să te duci? Durule. Ich hab dich was gefragt. Te-a întrebat ceva homosexualule, n-auzi? Am auzit. Was willst du? Ce vrei? Dir einige Dinge, mein Trebuie să-ți explic niște lucruri mai de aproape. Das nicht zu
einer anderen Zeit? Nu putem altă dată? Ich muss los, ich hab mein Trebuie să mă duc la erstes ore. Am primul Sofort sein. seminar. Leider nicht. Warum? Clarificăm totul acum. De ce neapărat acum? După cursuri, Hey, er versucht zu kneifen. auzi, încearcă să fugă. Vrea să învețe. Alleine zittert vor Angst. Și că tremură de frică. Nu mă pot păcăli. Verpisst sich bestimmt in die Hose. Face pe el deja de frică. Nur ein ganz mieser Feigling. Ein Este un laș. hochschwuler Feigling. Un laș homosexual, în niciun caz. Ich bin kein Feigling. Nu sunt lași. Feige Sau. Sunt piul, dustule. Homo. Homosexualule, porcule. Dar unde fugi? Nu o să ne scapi tu, după el. Er ist hier drin, komm, schnappen wir ihn. Aici, e. Să-l prindem. Jetzt bist du dran, Wein. Acum urmezi. Fă testamentul. Ich will nicht mit euch kämpfen. Nu vreau să mă lupt cu voi. Nur auf diese Weise wirst du an dein Geld kommen. Numai așa o să-ți câștigi banii. Pentru mașină. Ich kann nicht. Nu pot. Verteidige dich, du. Apără-te, lașule. Richtig, mach ihn fertig. Termină, Dick, nu vezi că e un laș? Kämpf jetzt, du Arsch. Hai, luptă, n-auzi? Kämpf wie ein Mann. Luptă ca un bărbat. Ah, jetzt verstehe ich, es muss in seiner Acum înțeleg. E din cauza familiei lui. Vater war ein gottverdammter Spitze. Tatăl tău era un spion pe școala asta. Mein Vater? Tatăl meu? Der hat nichts damit zu tun, Mann. Er war ein Spitze. Ba da, era un turnător, înțelegi, între Mieser Bullen. ceilalți. Ihn siehst du da nicht mit rein. Să nu-l implici în povestea asta. Ba da, era un turnător, a spus totul la poliție. Dar ce se întâmplă aici? Dispăreți, n-aveți ce căuta aici. Vă cunosc eu, ticăloșilor. Ce bandă alintată. Hallo Anthony. Mein Gott. Du siehst aus, als wärst du vor Doamne. einem LKW gelaufen. Dar parcă te-a călcat un camion. Sunt decât niște vânătăi. Dar ce s-a întâmplat? Wir sind doch Freunde. Hai, suntem prieteni, spune-mi. Ce n-ai încredere în mine? Hör mal, ein richtiger Freund. Un adevărat prieten Keine unnötigen Fragen. nu pune întrebări inutil. L-ajută pe cel care are nevoie. Dar cum? Vor ungefähr 23 Jahren. Acum Mein Vater 23 de war ani, ein Skandal hier. tatăl meu a intrat într-un scandal la universitate. Ich muss herausfinden, worum es ging. Trebuie să aflu despre ce era vorba. Bine. Ist das alles? Asta e tot? Nein. Ja. Nu. Ba da, ba da. Ja oder nein? Ich will Da meinen sau Schaden nu? ersetzen. Vreau să-mi recuperez pagubele. Du verzichtest drauf. Când mă uit la tine, cred că e mai bine să renunți. Warum machst Aș du putea das să nicht? câștig. De ce nu faci? Weil ich meinem Meister Kimura ein feierliches Versprechen gab. Pentru că i-am promis ceva Deshalb eines fairen Wettkampfs anzuwenden. Aber diese gemeinen Schläger halten sich nicht dran. profesorului meu, Kimura. Nu o să mă lupt decât în ring. Hör mal, ich möchte, dass Dar vezi, așa te bat mă ăștia. N-are importanță. dieser Dick muss in den Ring. Trebuie să-l convingem pe Dick ăsta să intre în ring. Dar asta nu rezolvă nimic. Adică o luptă oficială, da. Mit Schiedsrichter. Cu arbitru. In dem Center? Unde? Nein, das musste irgendwo auf dem College-Gelände stattfinden. Du wirst La schon facultate. Găsești tu Klar, ich denke, o soluție. Crezi că vei reuși? Cred că da. Die kenne ich. Dar o cunosc. natürlich kannst Bineînțeles du că o sie. cunoști. Patty, Dicks E Freundin. Petty, prietena lui Dick. Die würde ich mir aber ganz schnell aus dem Kopf A trebuit să o uiți cât mai repede. Dacă o atingi, există Dick război. würde das niemals durchgehen. N-ar accepta Er Dick. würde dich umbringen und mich zu Brei schlagen. Nur Te-ar omorâ pe tine și pe mine m-ar călca în picioare pentru că te cunosc. Nur die Ruhe, Luke. Nu poți să te pui Was cu ist ei. passiert? Calm, nu s-a întâmplat încă nimic. Ja, zu benutzen. Aș vrea să folosesc pe ich hoffe, Petty du pentru weißt, was chestia du asta. tust. Mach dir keine Cred că știi Sorgen. ce faci, nu-ți fă griji. Schief geht. Nu se poate întâmpla nimic. Versuche ihn in den Ring zu steigen, okay? Tu găsește-l pe Dick și convinge-l să intre în ring.
Nu-mi place deloc. Nu-ți place, dar trebuie să faci așa. Hallo, Patty. Bună, Peti. Dar ce s-a întâmplat cu tine? Ai căzut pe scări? Nu m-am lovit de ușe. Numai de una? Poate 3. Dar mi-am revenit. Vreau să vorbesc cu tine. Nu m-ai supărat pe mine? Că te-am trimis la WC-ul fetelor? Nu, deloc. A fost amuzant. Acum știu și eu cum este la WC-ul vostru. Despre ce vrei să discutăm? Nu este un loc mai liniștit unde să discutăm pe aici, în apropiere? Cred că da. Ai mașină? Nu. Adică poate totuși da. Da. Stai un moment. Ai mașină sau nu? Așteaptă aici. Hey Luke, ich brauche dein Auto. Was? In ungefähr einer Stunde hast du es zurück. Am nevoie de mașina ta. Într-o oră ai înapoi. Da, fii atent. Sigur că da. Du enttäusch mich nicht. Să nu mă dezamăgești. Și tu nu uita să aranjezi lupta. Worüber wolltest du mit mir sprechen? Despre ce vrei să discutăm? Vreau să fim prieteni. Warum? De ce? Nur so. Așa. Ich hab da so ein komisches Gefühl. Am o senzație ciudată. Că putem să fim buni prieteni. Aber ich bin Dicks Freundin. Dar sunt prietena lui Dick. Nu ți se potrivește. A, și tu ești cel potrivit. Se poate. Du kommst schnell zur Sache. Aber ich sollte dir einen Rat geben. Repede ajungi la esențial. Dar să știi că tigrii nu glumesc. Sunt foarte brutali. Vreau să spun. Nu mi-e frică de ei. Ich möchte Dick zu einem Kampf herausfordern. Vreau să provoc pe Dick la o luptă. Ce să faci? Ich möchte einen öffentlichen Kampf. Vreau o luptă în public, cu arbitrii. O luptă cinstită. Einer, der das akzeptiert. Meinst El nu du, wenn acceptă du așa verlierst, ceva. ist er dein Freund? Crezi că dacă pierde o să devină prietenul tău? Ești nebun. Es ist mir egal, ob wir jemals Freunde werden oder nicht. Nu mă interesează dacă o să fim prieteni sau nu. Vreau să rezolv această problemă, odată pentru totdeauna. El vrea și el o luptă, nu? Dar să lupte după reguli. Hier nur ihre eigenen Regeln. Tigrii nu acceptă decât regulile lor. Ei vor doar să câștige, nu înțelegi? Hey Dick, Dick, Seht euch mal an, wer da ist. priviți cine a venit. Ce cauți, împutitule? ich muss mal mit dir reden. Vreau să vorbesc cu tine. Te ascult. Weißt du nicht, dass Nachrichtenübermittler seit jeher neutral sind? Știi că solii sunt neutri? Încetează. Spune odată și disfaci. Naja, du kennst meinen Freund aus Îl Miami. știi pe prietenul meu din Miami, nu? Weißt du, er fordert dich hier mit raus. Te provoacă, Wenn să du știi. einverstanden bist. Dacă ești de acord. Er will gegen mich kämpfen. Vrea să se lupte cu mine? Da. In einem Karatekampf. Într-o luptă de In der karate. College Aula. În aula Ein facultății. regulärer Kampf. O luptă cinstită cu arbitrii, cu spectatori, Mit allem drum und dran. cu spectatori. Ce idee tâmpită. Warum kommt er nicht selbst zum De ce nu vine el personal să întrebe? Da. Ist er überhaupt? Unde o fi? Ich weiß es nicht. Wahrscheinlich hat er schon längst die Kurve Nu știu. Cred că a dispărut de mult. Bestimmt schon wieder in Miami bei seinen schwulen Freunden. Cred că este la prietenul lui homosexuali în Miami. Eu știu unde este. Er ist mit Patty unterwegs. Se plimbă cu Patty. Ești beată iarăși? Ihm ins Auto steht. Am văzut când s-a suit în mașina lui și au plecat în munți ca doi îndrăgostiți. Nu e adevărat. Er will gegen mich kämpfen? Sag ihm, es geht klar. Vrea să lupte cu mine? Spune că s-a aranjat totuși. Richtig in die Fresse schlagen. Îl bat măr. Ich überbringe nur meine Nachricht. Eu îi transmit doar ce mi-ați spus și v-am transmis ce m-a rugat el. Hier wohne ich. Aici locuiesc. Schön. E frumos. Kann ich dir vielleicht helfen? Pot să te ajut? Du von mir, ich Ce mai vrei de la mine? O să am probleme din cauza ta. Dacă ne vede cineva și află Dick, sunt terminată, dar nu ți se potrivește. Nu glumesc. mehr davon hören. Nu mai vreau să aud nimic. Nu glumesc. Ich mache nie Witze über wichtige Angelegenheiten. Eu nu glumesc niciodată despre lucrurile importante. Când ne reîntâlnim? Niciodată. Deci ne vedem mâine. Uită, mâine. Los, tu mir Pleacă în auz, te rog. Fă asta pentru mine. Mai ne vedem noi. Bis morgen im La revedere. Ne vedem mâine la facultate.
bist du gewesen? Nirgendwo. Unde ai fost? Nicăieri. Nicăieri? Cu cine? Weiß nicht, wovon du redest. Nu știu despre ce e vorba. Weißt also nicht, wovon ich spreche. Nu știi despre ce vorbesc, nu? Lügnerin, du Mincinoasă. verlogene Nutte. Târfă împuțită ce ești. Rău te-a văzut cum te-ai suit în mașina lui. Ich saß jetzt gerade. Și am văzut cum a ieșit. Du abstreiten, dass er da wegfährt? Wir haben überhaupt nichts gemacht. N-am făcut nimic. Am discutat. Pentru asta l omor. Glaub mir, es war gar Crede-mă, n-a fost nimic. Die Leine. Ich will dich niemals wiedersehen. Dispar, nu mai vreau să te văd niciodată, târfă împuțită. Sauer. Pleacă, nichts. Bitte. te rog. Ich kann's nicht glauben, dass du Nu vine sowas să zu mir cred sagst. că îmi spui așa ceva. S-a terminat între noi. Wirklich, Baby. Hai, pleacă. Viel Spaß, Jungs. Distracție plăcută, băieți. Gehört euch. E a voastră. Das kann doch nicht sein. Nu se poate. Worauf wartet Ce mai așteptați? Mach, dass ihr wegkommt. Plecați de aici. Lăsați-mă în pace. Sie glaubt, dass das echt ist. Ich auch. Crede că e adevărat. Și mie îmi vine să cred că e adevărat. Was, ihr schlicht mir an die Wäsche zu gehen? Să nu vă atingeți de mine. Das Ganze war von Dick nur ein kleiner Scherz. A fost decât o mică glumă a lui Dick. Du, ich hab was über deinen Vater herausbekommen. Am aflat ceva despre tatăl tău. Er half mal einem Mädchen bei einer Party. A ajutat o fată la o Alle waren ein petrecere. bisschen betrunken. Toți erau Vater bătuți. versuchte mit seinen Freunden das Mädchen zu vergewaltigen. Tata lui Dein Dick, Vater cu kam niște jetzt prieteni, und Dicks Vater wurde sofort vom College verwiesen. au încercat să o violeze pe fata aceea. Tata tău a ajutat-o pe fată, i-a bătut bine și au fost dați afară din facultate. Vrei un hamburger? Da, dar nu prea prăjit. Imediat. Der reinste Wahnsinn, Luke. Wolltest du Steinkohle herstellen? Ia uite, dar ce vrei să-mi dai cărbun să mănânc? E, mai se întâmplă, vrei să mă omor? Ketchup drauf. Und Pune damit wirst du ketchup den mult. Unterschied nicht mehr merken. Și nu mai simți diferența. Glaubst du wirklich, dass Dick fair kämpfen wird? Chiar crezi că Dick o să lupte cinstit? Von allein. Wir müssen nachhelfen. Trebuie să ajutăm și noi, să se țină de reguli. Cum? Wie bringt man diesen Kerl dazu, sich an die Regeln zu halten? Cum faci un tip ca el să se țină de reguli? Indem wir jede Menge Zuschauer haben. O să avem mulți Wir müssen spectatori. viele Leute einladen. Trebuie să invităm mulți Weniger oameni. Möglichkeiten hat er mit Așa are mai puține posibilități să facă șmecherii. Nu o să fie ușor. Poți să-ți vine ție o idee bună. Hai, gândește-te. Ich hab's. Schieß los. Știu, Ich dă-i kenn drumul. jemanden. Cunosc pe Der war cineva. Journalist beim lokalen Fernsehsender. Seit einiger Zeit Era arbeitet er jurnalist. im Rundfunk. So viele Și acum lucrează pentru radio. Er wird uns bestimmt helfen. O să ne ajute să adunăm oamenii. Sper. Diese Hitmusik hier kommt von Bob Marley. Muzică Nun erleben wir die brandneue Hitparade nemaipomenită a lui Bob Marley. Ratet mal, ihr habt ihn schon in der Beverly Thompson Show gehört. Hier ist Radio Tampa, Florida mit der Musikszene. Wenn ihr den Sänger erkennt, ruft an. Ihr bekommt Freikarten für die Beverly Thompson Show. Hör zu, Condor, tu mir den Gefallen. Hai te Du rog. bist ein Freund von mir. E pentru un prieten Wie de-al es meu. aussieht, gibt Schwierigkeiten. O să avem probleme dacă nu ne ajuți. Vrem să avem cât mai mulți spectatori. Hallo? Da? Einen Augenblick bitte. Un moment, vă rog. Da. Încetează. Wenn er glaubt, es wird ein fairer Kampf. Dacă crede că o să fie o luptă cinstită, o să aibă o mare surpriză. Noi vă aducem acum cea mai nouă știre din orașul nostru. În seara asta o să aibă loc o luptă senzațională de karate la facultate. Să nu pierdeți acest spectacol. Wirklich groß. O luptă deosebită, totul e pe gratis. Ia uite-te, ăsta cheamă mulți spectatori. Der Kampf des Jahres zu O să werden. fie lupta anului Lokalmatador Dick. între matadorul nostru, Dick, și un matador din Miami. Ganz schlau. Anthony, se crede deștept, nu? Den Saal könnte ihn schützen, aber da hat er sich geirrt. Crede că lumea din sală o să-l apere? S-a înșelat. Dar ce putem să facem? Toți așteaptă o luptă cinstită. O să avem probleme. Schlechte Karten.
Avem deja acum probleme. Wir müssen uns schnell was überlegen. Trebuie să ne gândim la ceva. Nu știu la ce, dar îmi vine mie o idee. Dieses verdammte Milchgesicht wird das bekommen, was es verdient. Ist Trebuie das să-i klar? dăm ce merită, înțelegeți? Okay, Dick, nur wie? Bine, Dick, dar cum o facem? Noch weiß ich's nicht. Încă Wir nu werden știu. es sehen. O să vedem noi. Ich habe eine Idee. Am o idee. Okay, schieß los. Dă-i drumul. Ja, lass schon hören. Hai să aud. Unser Mann ist Joey. Omul nostru este Joey. Center verantwortlich. El a clădit sala asta, nu? Oricum are probleme financiare, asta e șansa noastră. Vorbește. Ce ar fi să-l chemăm? Există pauze. O să-i dea niște clorofor în loc de apă. Ce părere ai, Dick? Du, Billy Boy. Diese Idee von dir ist ganz klar der Geniestreich. Ideea ta este genială. Ein toller Erfolg. Du solltest mal die Un vielen Leute succes sehen, deosebit. es Să wird vezi keine câți oameni au venit. Möglichkeit, was zu drehen. N-are nicio posibilitate să facă ceva. Ce e ăsta? Îl Ja, îmbraci? Da. damit kämpfe ich. Woher Cu hast du das? kimonoul ăsta lupt. De unde l-ai? De la Kimura, Soll älter profesorul als meu. 200 Jahre sein. Ein Și că e mai vechi de 200 de ani. O moștenire a familiei sale. Ich hätte gern allein sein. Aș vrea să fiu Du singur wirst acum. das sicher verstehen. Trebuie să mă Ich muss mich auf înțelegi. den Kampf konzentrieren. Trebuie să mă concentrez la luptă, e foarte important, da, înțeleg. Dar dacă ai vreo dorință, orice dorești, Ich warte direkt mă anunț, da? Aștept în fața ușii. Du kannst pfeifen. Mă fluier, da? Was meint ihr wohl, in welcher Runde ich den Kerl aus der Gefecht... În ce episod să-l termin? Cred că vine lașul. Siehst du ihn? Unser A venit. Milchgesicht hat sich ja fein Ia zurechtgemacht. uite ce s-a aranjat Der wüsste, was wir lăptișorul. vorbereitet haben. Dacă ar știe ce am pregătit, momentul spectacolului, gata, grăbiți-vă. Succes, mulțumesc. Schick dich den Hintern. Tolle Stimmung heute Abend. Câtă lume e astăzi. So wie war hier niemals los. Guten Abend, Ladies and Gentlemen, liebe Karate-Freaks. Heute Abend wird das hier ein Fest. Der Kampf des Jahrhunderts wird in wenigen Minuten În beginnen. câteva clipe o să sosească oamenii noștri și o să vedeți o luptă deosebită. Wer den Anfang erleben will, muss sich jetzt auf die Socken machen. Seid ihr soweit? Sunteți gata? Gebt Ruhe. Înapoi. Okay. Das Ereignis des Abends ist die Herausforderung zwischen zwei Jungen, die Doi tineri. Studenten hier an unserem Studenții College noștri. sind. Es könnte sein, dass sich einer von ihnen nachher krank melden muss. Poate unul din ei după aceea o să se declare bolnav. Er wiegt 155 Pfund und repräsentiert das Soul Dragon Karate. Anthony Scott. Anthony Scott. Ja, ja, ja. Da, da, Sein da. Gegner? Și adversarul wiegt său 160 Pfund. Kämpft das Black Tiger Karate. este luptătorul din orașul nostru. Anderson. Anthony Scott! Anthony Scott betritt nun die Bühne. Dick Anderson! Bitte erheben Sie sich. Gentlemen, Sie werden 3 Runden a 2 Minuten kämpfen. 3 reprize a câte 2 minute. Cine are cel mai multe puncte a câștigat. Verbeugung, Salutați! Verbeugung.
einen guten Kampf. Einen sauberen Kampf und nur über der Gürtellinie. Halt's Maul, ich will den Gong hören. Țineți gura, vreau să aud gongul. Fertig? Kampfrichter fertig? Gata? Hakimi! Anthony, 1:0. 1-0 pentru Anthony. Anthony hat mit einem Tritt gegen den Gürtel fast den nächsten Punkt gemacht. Stopp! Aus! Ein Punkt für Anthony Scott! Încă un punct pentru Anthony Scott. Ende der ersten Runde! S-a terminat prima repriză. Keine Panik, Dick. Fără panică, Dick, o să câștigi. I-am dat omului bani să-i dea cu cloroform pe față. Vei reuși. Cum te simți? Mit der La o zweiten parte. Runde werden Anthony und Dick wohl richtig zur Sache kommen. Der Schiedsrichter lässt beide aufstehen. Wir alle fragen uns, ob Anthony Scott seine Leistung Ne întrebăm aus der ersten Runde beibehält. dacă o să reziste în continuare Anthony după această primă repriză extraordinară. Und Anthony geht zu Boden. Anthony cade înapoi. Ce înseamnă asta? E împotriva regulilor. Tigers vor! Zusammen! Tigers vor! Tigrii sunt cei mai buni. Strigați toți. Fertig? Gata? Hakimi! Hajime. Foarte bine. Zurück auf deine Seite! Înapoi. Punkt für Dick Anderson! Damit 2 Punct pentru Dick Anderson. 2-2. Scott sieht schlimm aus. Ich Nu e bine pentru Scott. Cred că e wirklich große Schwierigkeiten. rău lovit. Are mari probleme să se ridice. Was ist los? Dar ce s-a întâmplat cu tine? Ceva nu e în regulă. Mich so komisch. Mă simt așa ciudat. Ich sehe seine Angriffe nicht. Nu mai văd atacurile. Müssen wir sofort den Kampf Atunci trebuie să oprim lupta. Nu. Fühlst du dich, Dick? Alles Cum te in simți? Ordnung? E în regulă? Da. Das ist doch sinnlos. Er wird dich N-are töten. sens, te omoară. Nu renunț niciodată. Ich mach nur 2 Trebuie să-l termin. În repriza asta, ai înțeles? Erhebt euch! Ridicați-vă. Fertig? Gata? Hakimi! Hajime. Anthony, ja, gut gemacht! Foarte bine, Anthony. Ich wusste es, du wirst es Știam eu că vei reuși. Bravo! Dieses ist der Schlag des Drachen. Asta e lovitura dragonului. Tödlich sein. Poate să fie fatală. Deswegen darfst du ihn nur anwenden, De asta nu trebuie să o wenn dein folosești Leben in großer decât Gefahr când viața ta este în mare pericol. Schau genau her. Privește atent. Versieger! Învingător. Extraordinar, ai câștigat. Dieser Scheiß Betrüger! Sag dir zusammen, diese miese Sau! War das eine gewaltige Schlacht, die wir heute Abend Ce luptă erlebt haben. extraordinară. Publikum ist außer sich. Publicul este încântat. Guten Morgen. Bună dimineața.
Wie spät ist es? Cât e Du ceasul? meinst sicher den Tag. Adică ce zi Mehr este? als 40 Stunden weg vom Fenster. A dormit cam 40 de ore. Du machst Witze. Cred că glumești. Nein, Nu nein, deloc. stimmt schon. Hier, Așa e. trink das. Was ist das für ein Zeug? Bea asta, ce este? Meine Spezialität. Suc de fructe. Specialitatea mea. Wie geht's Dick? Seit Cum dem se Kampf hat ihn simte keiner Dick? mehr gesehen. Nu mai l-a văzut nimeni după luptă. E rănit? Ich glaub nicht. Nu cred. Er lebt jedenfalls. Trăiește oricum. Die ganze Stadt zerreißt sich den Mund über den Kampf. Tot orașul vorbește despre lupta aceea. Ești ca un erou. Hörst du mir zu, oder was? Mă ascult sau ce faci? Mă întorc imediat. Ach, da Peti. ist wieder Romeo. A, iarăși Romeo. Bist du schon wieder? Ce vrei iarăși? Weißt du, ich wollte dir sagen, Știi, vreau să-ți spun du, mir tut das alles unheimlich leid. că îmi pare așa de rău. Îmi pare rău. Verdammt, was soll ich dir sagen? Mach Și ce dir să bitte spun? keine Sorgen, ich Nu-ți fă verzeihe griji? alles. O să te iert. Mai bine pleacă. Bist du auf mich sauer? Ești supărată pe mine? Bewundere deinen Scharfsinn und lass gefälligst Admir meinen inteligența ta și dă drumul la mână. Unterricht. Wo Trebuie să mă duc la ore. Vreau să discutăm, ca să nebunească ca ultima Na oară. gut, wie du willst. Bine cum vrei. Ich möchte dich zu nichts zwingen. Nu te oblig la nimic. Wolltest du was sagen? Nein, das Vrei haben să wir spui uns ceva? überlegt, Lea. O să mai mă gândesc. Wiedersehen. La revedere. Billy Lee, ich muss mit dir reden. Trebuie să vorbesc cu tine, Billy Lee. Vino încoace. Erinnerst du dich an Mark Sanders? Ți-aduce aminte de Mark Sanders? Bineînțeles, fost campion. Dacă nu ar fi fost condamnat pe chestia aia cu livrare de droguri, Du wirst ihn aufsuchen. ar fi și acum campion. Uite, Sag ihm, er bekommt îi dai banii ăștia și spui că dacă se ocupă de Anthony îi dau dublu. Ce vrei să-l omoare? Să pară o luptă cinstită. Ca un turneu de karate, înțelegi? Dar sigura, înțelegi? Aranjezi tu totul. Du wolltest mit mir reden? Ai vrut să discutăm? Ja, Da, ich habe vorher auswendig gelernt. am învățat totul pe din Mir afară. fällt nichts mehr ein. Dar nu să mă crezi, nu mai îmi vine niciun Wenn cuvânt. das so ist, bring mich bitte nach Hause. Dacă e așa, du-mă acasă. Te rog, ascultă-mă. Jetzt fällt mir wieder ein. Gata, mi-am Wie ich adus hierher aminte. gekommen bin, ist mir unbegreiflich. Nu înțeleg de ce am venit aici. Erklärung. E inexplicabil. Eu știu o explicație. Hallo, kann ich Sie mal sprechen? Pot să vă vorbesc? Mir sagen, wo ich Mark Sanders finde. Unde îl găsesc pe Anders? Mark Sanders? Dieses Faultier wurde längst entlassen. L-am dat de mult afară. Die meiste Zeit verbringt er oben im Billardsalon. Stă de obicei acolo la salon de biliard. Care? Cel din sud. Buenos heißt er, glaube ich. Ricuedos, cred că se numește. Bine, mulțumesc. Was darf sein?
Ich suche Mark Sanders. Ce dorești îl caut pe Anders. Danke. Ăla e de acolo. Mulțumesc. Mark Sanders? Anders, Was willst du, Mann? ce vrei? Hast du was mit den Ohren? N-auzi? Ich habe $2.500 für dich. Am $2500 pentru Meine tine. Frage immer noch nicht beantwortet. Tot nu mi-ai răspuns la întrebare. Umschlag gebe ich dir noch 30 Sekunden. Worum geht's? Îți dau 30 de secunde. Chiar dacă opresc clicul ăsta, știi ceva de tigri? Sag bloß, wie gibt's noch? Ja, die existiert. Da, eu am clădit școala aia. Wenn du es löst, gibt's noch Mai mal există? 2 Da. Renditen. Mai îți dau 2500 dacă rezolv problema noastră. Mich um jedes Problem, Mă egal ocup de orice problemă pentru $5000. Entschuldigung, aber ich Scuzați-mă, habe vă heute rog. Nachmittag noch was vor. Am treabă. Hören Sie, Mann, ich weiß nicht, was für ein Problem Sie Nu știu ce probleme ai haben. tu, Sperren mir den Weg. dar îmi tai calea. Sag deinem Freund, dass ich Spune prietenului tău că vreau să-i vorbesc, vreau să clarific ceva. Dacă nu-i spui, e rău. Ich bin heute Abend um genau 22 Uhr in dem La ora 22 sunt la Casa Galbenă din Riverside. Wirklich keine Ahnung, wer das war. Nu știi cine era? Nein. Nu. Er sagte nur, dass er um 22 Uhr in dem alten gelben Haus in Riverside Mi-a spus că la ora 22 te așteaptă la casa cea galbenă. Du Unde e darfst asta? doch nicht hingehen. Wirf doch mal einen Nu Blick poți auf să te meinen duci Wagen. acolo, uite-te la mașina Weißt mea. du wohl, was der mit seinen Knochen machen wird? Îți dai seama ce face cu oasele tale? Ein E brutal. primitiver Neandertaler. Ein blutgieriges Monster. Un monstru, primitiv. Es gibt Lasă für mich nicht chestia einen asta. Karate-Trick in meinem Programm, den ich nicht beherrsche. Eu știu că am totul în karate. Anthony, aber seit Nu dem mi-o lua letzten nume de Kampf rău. hast du etwas geistig gelitten. Dar cred că ai probleme la minte de la ultima luptă. Wir werden uns Ne am trebuie un besten plan. anschließen. Dann rufen wir die Polizei. Noch besser die Chemăm și Nationalgarde. poliția sau garda națională. Luke, Ja, Luc, da, ob dir das nun gefällt oder nicht. Ich werde da auch ohne dacă îți dich. place sau nu, mă duc și fără tine Seh acolo. nur, wo das Haus ist. Spune-mi decât unde este casa. würdest du wütend auf mich sein, wenn ich nicht mitkomme? Te-ai supărat dacă nu merg cu tine? Nu. Beruhige dich, Spune-mi decât okay? unde este. Bine, Ich calmează-te, muss bine. unbedingt eins wissen. Trebuie să știu Kannst du mir ceva. etwas verraten? Poți să-mi... Warum ist dieser Blödsinn so Spui, verdammt wichtig? de ce prostia Bist du asta e ein așa de Mörder? importantă? Du kämpfst nicht gern. Am crezut că nu-ți place să lupți. Nu pot să-ți explic. Es ist so, als ob etwas sehr lange da ist, was ich noch einmal wieder erleben muss. Aber E das ca și kannst du cum nicht. există ceva ce trebuie să retrăiesc. O senzație, un sentiment în sufletul meu. Sag mir lieber, wo das Nu mai Haus pot discuta acum asta cu tine. Spune-mi unde este casa aceea. Nicht bewegen oder ich schieße! Nu te mișca sau trag? Glaubst du, du kannst mich damit aufhalten? Crezi că mă poți reține cu armă? Încă un singur pas și îți vor creierii. Anthony, schnell, stopp! Urcă-te repede. Na los, beeil dich! Hai odată, grăbește-te. Dar oprește. De ce? E și Luc acolo. Cum a venit și Luc? Trebuie să-l ajutăm, nu-l putem lăsa acolo. Anthony! Was willst du? Ich will Ce noch vrei? einen Kampf, Mai vreau o aber luptă. diesmal gegen ihn. De data asta te lupt cu el. Dacă nu, Dann breche ich sein Genick. îi rup și raspinării. Was soll dieser Mist? Ce înseamnă prostia Vor asta? allen Dingen, was hat Luke damit zu tun? Ce legătură are Luc? Ich habe die Tigers vor 10 Jahren gegründet. Eu am clădit școala Wirst du gegen tigrilor. Onoarea lor este onoarea mea. Feigling wie dein Vater zur Polizei laufen? O să te duci la poliție ca un laș sau lupți? Ja Da oder nein?
Sau nu? Ja! Da. Ja! Da. In genau 10 Tagen wird der Kampf sein. În 10 zile o să aibă loc Ich werde dich immer... meciul. Eu o să te găsesc oriunde. Și o să facem un spectacol adevărat. Hai, Luke, revinoți. Luke, Mama. Mama. Sieht's böse aus? E grav? Was ist mit ihm? Ce-i cu el? Er muss unbedingt geröntgt werden, dann wissen wir mehr. O să știm mai multe după ce îi facem niște analize. verstehst du jetzt, was Luke wollte? Wenn du weiter... Acum înțelegi ce a vrut Luke? O să termin ca el. Trebuie să chemăm poliția. Nu poți să te lupți cu ucigașul ăla. De ce nu? Trebuie. Du willst wohl kein Feigling sein. Nu vrei să fii un laș, nu? Du wirst dich umbringen lassen, nur um deinen dummen Stolz zu retten. O să te lași omorât numai ca să-ți păstrezi orgoliul tău, nu? Mândria ta. Ai văzut ce periculos e cu ăștia? Poate ai dreptate. Poate? Mai mult n-ai să-mi spui? Ba da. O să fie perfect. Lieber Meister Kimura, ich bin Profesorul Kimura, in Florida. sunt la o facultate din Florida ca să salvez viața unui prieten. A trebuit să accept lupta cu unui campion care vrea să mă omoare. Acum vreau să vă explic de ce am acceptat și vreau să vă mulțumesc pentru tot. Poate este ultima scrisoare pe care voi scrie vreodată. Prietenul dumneavoastră vechi, Anthony. Sie dürfen jetzt rein. Zimmer 255. Puteți intra. Doctorul a terminat. Mulțumesc. Hast du noch mal über alles nachgedacht? Mai te-ai gândit bine? Wir sollten die Polizei verständigen. Ar trebui să anunțăm poliția. Ich denke, er wird durchkommen. O să scape, nu? Ja, die Frage ist nur wie. Da, dar întrebarea este cum? Hallo, Luke. Bună, Luke. Anthony, komm rein. Poftim, Anthony. Ich möchte euch zwei neue Freundinnen vorstellen. Vreau Große Klasse. să vă prezint două prietene extraordinare, Mary și Susan. Hi. Bis später, Luke. Vorbim mai târziu, Luke. La revedere. Dann brauche ich mir ja keine Sorgen zu machen. Nu mai trebuie să-mi fac griji, nu? Ja. Kannst du sie bitte aufmachen? Ja, Praline? Da. Poți să le deschizi? Bineînțeles. Es ist fantastisch hier. Du weißt E extraordinar gar nicht, aici. was du alles versäumst. Dar știi ce Ein pierzi? kleines Krankenhaus, Un wunderbar. spital minunat. Man sagte mir, dass es noch einen Kampf gibt. Mi s-a spus că o să mai fie o luptă. Willst du wirklich gegen diesen Kerl antreten? Chiar vrei să lupți cu tipul? Gata, nu mai scoate un cuvânt. Hallo? Anthony Scott? Ja? Anthony Scott, da. Un moment, vă rog. Kimura? Kimura. Wie geht's Ihnen? Dar cum o duceți? Bine, dar tu? Haben Sie Bine. den Brief erhalten? Ai primit scrisoarea? Da. Sunt la aeroport. Vă iau imediat. Bleiben Sie dort. Rămâneți acolo. Te aștept. Hey, mein Süßer, möchtest du nicht mitkommen? Frumos să nu vrei să mergi cu noi? Îți pot arăta ceva. Wo soll man denn da seine Beine lassen? Na, ihr Bauern, haltet schnell an. Seht mal, er hat einen Pappkarton. Ach so, das ist Amerika. Asta e America, nu? Schüchtern, haltet an. Für euch
Hai, opriți, nu fiți timizi. Eu îți pup chelia pe gratis. Am multe să-ți povestesc. Avem timp. Noaptea e făcută să dormi. Discutăm mâine, da? Hier ist Ihr Zimmer. Asta e camera dumneavoastră. Das Bett ist sehr bequem. Patul e foarte comod. Sie werden bestimmt gut schlafen. O să dormiți sigur bine. Wollen Sie wirklich erst morgen reden? Chiar mâine vrei să discutăm? Da, sunt sigur. Mâine abia. Gute Nacht. Bine, noapte bună. Was machen Sie da draußen? Ach, das Bett ist viel zu weich. Dar ce faceți afară? Besser zum Schlafen. Sie haben Patul e prea moale Schläft man besser, aber das hier tut's auch. și gazonul e mai bun pentru dormit. Ați dormit afară? Da. Trebuie să o luăm de la început. Trebuie să ne grăbim. denn der Kampf findet in 2 Tagen statt. Lupta are loc în 2 zile. Der zu schnell geht. Un bărbat care merge prea repede rămâne pe drum. Înțelegi? Să luăm micul dejun și pe urmă începem Also Leute, hier antrenamentul. eine wichtige Durchsage. O știre foarte importantă. 24 Stunden zum Kampf mit Mark Sanders im Mai sunt Untergang 24 de ore până und Anthony Scott, einem Jungen, der immer für Überraschungen gut ist. la marea luptă. Anthony Scott cu un fost campion al țării noastre. Niemand wird diesen Mark Sanders vergessen, den man überall Nimeni nu o să uite pe Killermaschine nennt. Mark Anderson, care a fost numit înainte mașina ucigașe. Mary, wo bleibst du? Mary, da unde ești? Hast du all meine Lehren vergessen? Ai uitat tot ce te-am învățat? Das hat eine große Kraft in sich. Das Geheimnis, um sich Avem der un eigenen Kraft gewahr zu werden, ist, der eigene mare Seele secret zu al nostru. Trebuie să te întâlnești cu sufletul tău și așa o să ai forță. Cine n-are suflet este ca o pasăre fără aripi. Ca să fii puternic trebuie să scoți sufletul cu judecata. Poți să lovești cu mușchii, dar ca să-l învingi trebuie să folosești mintea și sufletul. Corpul este decât un instrument al sufletului și al minții. Aber Verstand und Geist sind es, die die Faust antreiben. Was halten Sie von meiner Konzentrationsübung? Ce părere ai de exercițiul meu de concentrare? Das ist schrecklich, Anthony. E groaznic. Du hast alles vergessen. Ai uitat totul. Ich glaube, so können Sie mir nicht helfen. Cred că așa nu mă poți ajuta. De ce mai ați venit? Werde nicht zornig. Nu te supăra. Eu sunt profesorul tău. Trebuie să fii ponderat. Dacă asculti cu inima deschisă, o să găsești puterea din interiorul tău. Dacă ești orbit de ură, ești pierdut. Ăsta e adevărul. Înțelepciunea mea și a bătrâneții mele te va conduce. Vertraue mir. Ai încredere în mine. Aber was soll ich tun? Dar ce să fac?
meditează și găsește-ți sufletul. Es wird Zeit zu gehen. Jetzt. Bist du bereit? E timpul să mergem. Acum ești pregătit. Nicht mal mehr Stehplätze gibt es. Die Show Nici wird locuri în gleich picioare beginnen. nu mai sunt. Începe spectacolul. Champion Billy Logan. Wenn das stimmt, gibt es heute noch einen Kampf zwischen Billy Logan O să existe o luptă între Billy Logan și Max Sanders. heute gegen Anthony Scott gewinnt. Numai dacă câștigă astăzi cu Anthony Scott. Hey, Sanders. Sanders, de când lupți cu copii, după ce am terminat-o cu copii, o să-ți arăt eu ție. Chiar dacă ești încă campionul la semiușoară. Max Enders a trebuit să se retragă din campionatul mondial de arte marțiale pentru că a fost condamnat de un tribunal pentru trafic de droguri. O să câștigi, Anthony, el e prietenul meu. Nu mai avem mult timp. Ascultă-mă bine. Trebuie să găsim un plan de atac pentru tine. Trebuie să rămânem singuri. Ce mai așteaptă? Poate nu mai apare. Am auzit că fac pariuri în America. Care sunt șansele pentru Anthony? 20 la 1. Credeam că o să câștig mai mult dacă investesc bani pe mâna lui Anthony. Credeam că cota lui este și mai scăzută. Doamne și domnilor, Anthony Scott a intrat în ring. Tânărul din Miami este acum pregătit pentru luptă. O să câștige Anthony, simt. Der den goldenen Kimono trägt, scheint sich heute Abend seiner Sache sicher zu sein. Se pare că este sigur de el, Anthony. Scheint Sanders der aggressivere unter den beiden. Sanders este mai agresiv. Defensiv und methodisch schwer. Sanders ist bärenstark und Scott bemüht Sanders sich este das foarte puternic. Scott evită bine loviturile. S-a terminat prima repriză. Încă 10 secunde până la următoarea repriză. Doamne, ce forță are! E puternic. Nu o să-l înving în condițiile astea. Depinde numai de tine, Anthony. S-a încheiat pauza. Pregătiți-vă pentru repriza a doua. Hajime.
Anthony, ce faci? Der Kampf ist brutal. Beide Lupta e richten sich brutală. tödliche Schläge. Lovituri puternice. Se pare că Anthony primește lovituri după lovituri. Cât o să mai reziste? Atacă-l, hai! Opriți-vă! S-a terminat a doua repriză. În colțurile voastre? V-am spus în colțurile voastre. S-a terminat și a doua repriză. Lui Scott îi trebuie timp să-și revină, dar pauza e prea scurtă. Poți să câștigi. Kimura, dar îl omoare. Luptă ca un laș. Trebuie să lupți cu sufletul tău. Să nu uiți ce ți-am spus eu. E momentul să lovești. Folosești lovitura secretă. Lovitura secretă a dragonului. Da, așa. Nu mai este nici un avantaj pentru unul sau pentru celălalt. Știu că Anthony o să-l învingă. Terminal. Luptați? Da, acum. În colțul neutru. A câștigat. Anthony Scott a câștigat. Știam eu că o să câștige, liniștește-te. Aoleu, ce mă doare. In dem Versuch, sein früheres Prestige zurückzugewinnen. Der Junge kämpft wirklich gut. Sunt o luptă extraordinară. O lovitură extraordinară. N-am văzut-o până acum. Aș vrea să o învăț. Nu eram sigur că o să supraviețuiești această luptă. Trebuie să ai mai multă încredere în prietenul tău. Eu eram sigur că o să câștige. Dar asta am pus toți banii pe el. Nu se poate. 2500 de dolari, 20 la 1. Doamne, ce sumă! Asta înseamnă 50.000 de dolari am câștigat? N-aș fi crezut așa ceva posibil. Să parieze profesorul meu? Ai multe de învățat. Acum vreau să învăț cum mă distrez în țara asta cu 50.000 de dolari. Te simți bine? Da. Nu-i nimic grav. Hai să te duc acasă, bine? Înainte vreau să-l vizitez pe Luke. Crezi că o să ieși viu de aici? Ai pierdut. Ce mai vrei? Trebuie să-ți mai arăt niște noi reguli. La o parte. Eu sunt profesorul său. Ein wunderschönes Auto. O mașină minunată. Îți place cu adevărat? Da. Mein Großvater schenkte mir einen ähnlichen zum Geburtstag. Bunicul meu mi-a făcut cadou o mașină asemănătoare ca aceasta de ziua mea. Să intrăm. Știu ce s-a întâmplat cu mașina ta. Vreau să-ți fac un cadou. Ca să-mi arăți cu această mașină America. Anhalten. Oprește. Warum so eilig?
De ce te grăbești? Ich muss mit dir reden. Vreau să vorbesc cu tine, Scott. Ich sah deinen Kampf gegen Am văzut lupta ta cu Sanders. Te provoc. Was hältst du davon? La o luptă pentru titlu. Und wo immer du willst. Acum, când vrei tu. Mai mă gândesc. O să te anunț. Aber wart nicht so lange, Kleiner. Dar să nu aștepți prea mult, micuțule, nu prea multă răbdare. Există un singur campion, acela sunt eu. Don't be afraid, but just let it be. Love is the stars tonight. Love is the stars tonight. Luptător de elită.